Bine te-am regăsit! Vom merge împreună într-o călătorie în care vom explora timpul și spațiul. Așa că așează-te confortabil și închide ochii cât mai confortabil și lasă starea de relaxare să îți cuprindă tot corpul. Inspiră profund și expiră lent. Foarte bine. Inspiră profund și lent. Și simți cum starea de relaxare te cuprinde din ce în ce mai mult. Și te va însoți în această călătorie în care nu va fi necesar să faci absolut nimic, doar să fii relaxat și să te bucuri de experiență. Și încă o dată, inspiră profund și expiră lent. Și acum să începem. Imaginează-ți că ești într-o călătorie cu un alt fel de tren. O călătorie care are loc în interiorul propriei conștiințe. Este un tren special în care orice este posibil și care circulă cu o viteză infinită. Iar tu ești singurul călător din acest tren și stai confortabil pe scaunul tău și privești. Întoarce capul și privește pe geam. Privește. Și pe măsură ce privești, cuprinzi totul într-o singură clipită, ca atunci când ai fi întors o singură dată privirea. Totul s-a întâmplat într-o fracțiune de secundă. Ai văzut un flash de lumină care cuprinde în el absolut toate detaliile peisajului pe care l-ai privit pe geam. Esența a tot ceea ce ai văzut este în interiorul conștiinței tale. Există ca și percepție, însă este ca un ecou, ca o trăire interioară foarte puternică, dar de scurt moment, ca o conștientizare pe care dacă ai încerca să o explici cuiva, ai putea să vorbești la nesfârșit și tot ai simți că nu o poți surprinde în totalitate. Zâmbești și decizi că vrei să experimentezi mai multe detalii din ceea ce ai văzut, din acea clipită. Și derulezi acum, în sinea ta, toate scenele din nou. Acum însă mai încet, cu viteza de 1.000.000 de kilometri pe oră.
și privești din nou pe geam. Și totul s-a întâmplat din nou atât de repede. Dar de data aceasta ai văzut și câteva cadre, aparent separate, dar ai surprins totuși și câteva imagini. Nu foarte multe, dar nu mai este doar un singur ecou. Acum sunt mai multe. Și apoi decizi că vrei să vezi în fiecare cadru și te întrebi, oare ce detalii mai sunt? Și îți plasezi atenția concomitent pe fiecare dintre ele și le privești din nou, dar acum cu viteza de 500.000 de kilometri pe oră. Și îți place din ce în ce mai mult și devii din ce în ce mai curios, pentru că descoperi din ce în ce mai multe detalii și ți se activează simțuri pe care nici nu știai că le ai. Tu le aveai, dar nu te-ai uitat niciodată la ele în felul acesta. Și acum, acel fiecare cadru care s-a împărțit în atât de multe alte cadre, îți par toate atât de atrăgătoare și ești și mai curios să vezi oare ce conține fiecare dintre ele și cum o să te facă să te simți explorarea lor. Și îți mai împarți încă o dată atenția concomitent pe fiecare cadru separat. Și acum te deplasezi cu viteza de 250.000 de kilometri pe oră. Privește și simte toate aceste cadre. Pentru că acest proces este unul continuu în care conștiința ta se proiectează în interiorul tău și dai replay concomitent la toate aceste scene din fiecare cadru, la viteze diferite. Și existi doar tu în acel tren, dar în același timp există și conții în interiorul tău toate acele versiuni ale tale, fațete care experimentează fiecare cadru, de la cel mai cuprinzător la cel mai detaliat și mai detaliat, din ce în ce mai detaliat, din ce în ce mai aproape și din ce în ce mai intens, atât de real, încât simți cum este să atingi, să miroși, să auzi, să guști, să vezi totul până la cel mai mic detaliu. Și se naște o întrebare în interiorul tău. Dar ce face posibilă toată această experiență minunată? Cum am făcut asta? Pentru că tu ai avut un singur gând
și îți dai seama că viteza aparent diferită cu care se deplasează trenul de fiecare dată este cea care îți permite să vezi toate cadrele care par separate pe măsură ce tu privești și îți dai seama că așa ai inventat timpul. Te-ai jucat în interiorul conștiinței tale și ai creat ceea ce îți dă posibilitatea să te observi pe tine din atât de multe perspective. Și acest timp pe care tu l-ai creat este atât de flexibil pentru că tu decizi cât vrei să experimentezi și să observi fiecare cadru și fiecare detaliu. Acest instrument îți simte intenția și se adaptează într-un mod perfect la fluxul conștiinței tale, creându-ți astfel impresia de mișcare, de curgere a cadrelor, unul după altul. Și nu ai creat doar timpul ca să desfășori cât mai realist fiecare scenariu pe care îl privești, fiecare cadru. Ai creat și spațiul și îți dai seama că tu conții toate detaliile pe care fiecare cadru le conține. Pe măsură ce fiecare punct de atenție pe care l-ai creat și l-ai extins, le descoperă și râzi ca un copil curios și năstrușnic de cât de frumoasă este această aventură și cât de frumos ești tu. Îți place această călătorie și începi să-ți dai voie să te explorezi din ce în ce mai mult și te întrebi, oare ce voi mai descoperi? Și acum să revenim cu atenția la scaunul pe care stai și privești. Privește din nou pe geam și o sclipire care a apărut din interiorul tău, un gând. Iar acum, când privești pe geam, poți vedea toate acele cadre individuale pe care le-ai văzut anterior, toate punctele de atenție sunt puse unul lângă altul, o infinitate de cadre, unul lângă altul, desfășurate în cel mai frumos spectacol pe care l-ai văzut vreodată. Și îți umplu întreg spectrul vizual. Și îți dai seama că ceea ce privești este visul din interiorul conștiinței tale. Îți dai seama că ele par a nu avea legătură unele cu altele. Punctul de atenție care vede doar 3 cadre nu știe că există altul mai spre dreapta care vede încă 5 și că amândoi sunt de fapt unul singur care le vede pe toate 8 și că în stânga și în dreapta acestuia mai este unul care vede 10 și altul care vede 12
și toți trei sunt conținuți de unul care le vede pe toate 32. Și îți mai dai seama de ceva, că prin respirația ta, că fiecare bătaie a inimii tale este și bătaia inimii fiecăruia dintre ei. Și sunteți într-o armonie perfectă. Iar fiecare respirație este infuzată cu esența ta și o transmiți constant către fiecare dintre ei, către fiecare punct de atenție, pentru că tu ești un întreg și fiecare dintre ei este tu și tu ești ei. Ai creat aceste puncte de atenție minunate, care sunt atât de diferite și atât de unice și sunt fiecare expresia unui nivel de conștiință, din conștiința infinită care tu ești. Iar ceea ce percepe fiecare cadru, îți dai seama că a dat naștere universurilor, galaxiilor, planetelor, fiecare născute din acel gând pe care îl ai și l-ai avut mereu. Iar acum observi că toate aceste cadre, care sunt aranjate unul lângă altul, pot fi percepute de tine și de orice punct de atenție, oricât de îndepărtat ar părea el că este, pentru că toate văd prin ochii tăi și conțin ceea ce tu conții și te joci. Alegi o ordine și apoi alta. Sar de la un cadru la altul, pentru că tu ești într-un punct și îți poți muta atenția oriunde dorești. Ești în fiecare cadru și în toate în același timp. Acum să ne imaginăm că toate cadrele sunt puse unele peste altele, ca un pachet de cărți. Ai decis să elimini și noțiunea de spațiu ca să te poți privi și altfel. Și stai pe loc și privești prin tot acest pachet de cărți care se află în fața ta. Ești ca într-un laborator de developat, iar tu ești o rază de lumină care conține toate frecvențele posibile în ea. Iar raza trece deodată prin toate cadrele suprapuse și vezi cum se creează acest spectacol atunci când raza de lumină ia contact cu fiecare cadru și se luminează un cadru, se activează, devine vizibil. Fiecare cadru, când frecvența proprie este identificată, și se aprinde unul și apoi celălalt și apoi un altul. Sunt ca niște flash-uri de lumină care se aprind și se sting cu o rapiditate fantastică. Este un dans cosmic al unei creații cum nu s-a mai văzut. Și îți dai seama că tu ești creatorul ei. Iar acum ne pregătim să ne întoarcem de unde am început călătoria. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 vei deschide ochii
și vei reveni în totalitate, în aici și acum, în prezentul din care îți vorbesc, în timp ce tu absorbi toate informațiile și energiile benefice ție și te vei simți minunat. 1. Te deconectezi de la tot și de la toate și îți simți corpul ușor. 2. Corpul tău este atât de lejer și îți simți corpul atingând spațiul pe care stai. Și cu fiecare respirație te energizezi și mai mult. Te umpli de pace și de bucurie, de încredere și de claritate. Iar vibrația ta se reglează treptat la vibrația optimă ție. Foarte bine. 3. Ești total conștient de corpul tău fizic și deschizi ușor ochii. Bine ai revenit!